Ora magică. Momentul în care începe legătura cea mai puternică dintre mamă și copil. Un moment unic, imediat după naștere, în care bebelușul este așezat piele pe piele cu mama. Un început esențial pentru o viață sănătoasă. Moașa ghidează acest prim contact și are grijă ca mama și bebelușul să fie în siguranță. Monitorizează semnele vitale și oferă suport blând. Alăptarea începe natural în ora magică. Moașa sprijină mama să găsească poziția corectă și încurajează primul contact cu sânul. Moașa creează o atmosferă liniștită și intimă, oferind informații, încurajare și susținere. Transformă acest moment într-o experiență de neuitat. Aceasta trebuie să fie normalitatea în toate maternitățile din România. Respectarea rolului autonom al moașelor și degrevarea medicilor neonatologi și obstetricieni de cazurile cu risc scăzut duc la salvarea mai multor vieți și la reducerea numărului de complicații la naștere și după.